o paranteză, la o paranteză, pe care nu prea o văd nicăieri. Nu este foarte recomandat să folosești all-purpose cleaner pentru curățarea pielii și nici a plasticelor zi de zi, sau cum să zic, curățare la curățare, dacă îl diluezi doar 1:10 cât îți recomandă producătorul. Salutare și bine ați venit! Pentru cei care vă aflați pentru prima oară pe acest canal, aici facem clipuri cu și despre detailingul auto, testăm produse și aflăm lucruri noi despre îngrijirea mașinii. Pentru toți ceilalți, bine ați revenit! În ultimele 2 săptămâni, cred că am primit 5 întrebări. Întrebări diferite, contexte diferite. Ideea este că, nu știu, e ceva cu pH-ul, curiozitatea în ceea ce privește pH-ul produselor pentru detailing. Așa că în spatele meu este o tablă pe care am încercat să desenez cât de bine mă pricep despre pH-ul soluțiilor, la ce este bine să folosim fiecare soluție în funcție de gradul de murdărie și suprafața pe care vrem să o curățăm. Hai să începem clipul și să vedem despre ce este vorba. Ok, a doua oară cu noroc, după ce m-am uitat la primul clip, nici măcar eu nu am înțeles ce am vrut să spun, așa că o să încerc să explic ca și cum aș vorbi cu un prieten. Așadar, pe scara pH-ului avem pH-uri între 0 și 14. 7 fiind considerat pH neutru, sub 7 avem pH acid, peste 7 avem pH alcalin. Cel mai acid pH este 0, cel mai alcalin este 14. Fiecare grad de alcalinitate sau aciditate este de 10 ori mai puternic decât gradul anterior. Să explic. pH 7 este pH neutru, pH 8 este de 10 ori mai alcalin decât pH 7, iar pH 9 este de 100 de ori mai alcalin decât pH 7. Aceeași situație și în cazul acidității. O soluție cu pH 6 este de 10 ori mai acidă decât pH-ul neutru. O soluție cu pH 5 este de 100 de ori mai acidă decât o soluție cu pH neutru. Așadar, o să încerc să fiu foarte scurt. Știu că cu toții la un moment dat ne-am speriat de denumirea acidă sau alcalină. Pe cum să folosesc acid pe mașină. Există anumite tipuri de murdărie care cel mai indicat ar fi să fie atacate cu o soluție acidă sau cu o soluție alcalină. Da, poți argumenta că majoritatea tipurilor de murdărie pot fi curățate și cu soluții cu pH neutru, deși nu este chiar exact acest argument. Putem spune că în majoritatea cazurilor, dacă insiști, dacă folosești suficient de multă soluție cu pH neutru, poți curăța în mare parte toate tipurile de murdărie. Nu murdăria specifică, cum ar fi, nu știu, pe tapiserie, să spunem, pete de ulei sau blai exterior, să spunem, particule de fier sau bitul. Dar murdăria obișnuită, convențională, să spunem, dacă insiști, cred că am spus deja de 5 ori, cu soluții cu pH neutru, vei reuși în final să îndepărtezi mare parte din murdărie. Dar asta înseamnă că vei folosi foarte multă soluție cu pH neutru și foarte multă muncă, ceea ce este contraproductiv și nu vezi sensul la lucrul ăsta. Așadar, vei ataca murdăria specifică cu soluția specifică.
Hai să începem cu mineralele. Dacă vrei să fii foarte eficient și să ataci rapid, petele de calcar de pe mașină, vei avea nevoie de un water spot remover care probabil sau de cele mai multe ori va avea un pH acid. Acum nu va avea pH-ul 0, care este gradul maxim de aciditate, probabil va avea un pH între 4 și 6. După teste, după experiențele multora, este cam cea mai reușită modalitate, cea mai de succes modalitate de a îndepărta petele de calcar. Același caz și cu un iron remover. Să spunem că ai o pereche de jante foarte, foarte contaminată, unde stratul de pilitură de fier este foarte gros. Nu știu, au trecut ani la rândul în care jantele respective nu au fost curățate. Cu un iron remover cu pH neutru nu vei reuși să scoți rezultate perfecte. Așadar, probabil vei folosi și ceva cu pH acid. O paranteză aici, la interior probabil nu, poate îmi scap acum ceva, dar probabil la interior nu o să ai nevoie vreodată să folosești soluții cu pH acid. Trecem de partea cealaltă. Soluțiile alcaline sunt soluțiile care îndepărtează cel mai bine tipurile de murdărie organică. Cum am scris aici, dejecțiile de păsări, uleiuri, noroi. Cred că ați observat de mai multe ori, sau cel puțin o dată, în momentul când aplici o spumă de prespălare pe exteriorul unei mașini și o lași să își facă efectul, 3-5 minute sau cât îți recomandă producătorul, vei vedea că sparge pur și simplu murdăria. Deci tu nu o vei da jos cu pistolul de spălare, ci pur și simplu soluția sapă și dezintegrează murdăria respectivă. Acum, în mod obișnuit, să spunem, nu este o regulă, dar în mod obișnuit, soluțiile care au pH alcalin vor fi APC-urile, adică soluțiile universale de curățare, vor fi cele mai multe spume și degresanții. Acestea ar fi soluții foarte comune care de obicei vor avea un pH alcalin. Pentru a obține rezultate maxime atât la soluțiile cu pH acid cât și la soluțiile cu pH alcalin este absolut obligatoriu să respecti instrucțiunile și recomandările producătorului. Acele recomandări în ceea ce privește rata diluției, modul de aplicare, nu sunt acolo doar ca să fie umplut prospectul produsului. Acele recomandări sau instrucțiuni sunt acolo pentru că au fost făcute niște teste în diferite condiții și au fost obținute diferite rezultate. Rezultatele cele mai bune au fost trecute pe acel panou de instrucțiuni, etichetă, fișă tehnică sau fișă de securitate. Ok. Încă o precizare aici, pentru că există, chiar și eu fac lucrul acesta, sau mai bine zis, l-am făcut de mai multe ori, să diluez soluțiile din ochi. În primul rând, nu este eficient din punct de vedere al costului, pentru că folosești mai multă soluție decât este nevoie, pentru că tindem să punem mai mult și nu mai puțin întotdeauna. În al doilea rând, riști să ai o diluție improprie, ori să folosești mai multe soluții decât este nevoie, ori să folosești mai puțină soluție decât este nevoie. În ambele cazuri, rezultatul nu este cel așteptat. Dacă folosești mai puțină soluție, este posibil să nu obții rezultatele dorite sau rezultatele promise de producător. Iar dacă folosești mai multă soluție decât este recomandat, afectezi suprafața pe care lucrezi. Acum, atât soluțiile acide cât și soluțiile alcaline nu este recomandat a fi folosite la fiecare spălare. Pentru că inevitabil, oricum ar fi, vor slăbi în cele din urmă
suprafața de contact, fie că vorbim despre protecții ceramice, fie că vorbim despre integritatea lacului sau ornamente, cu siguranță la un moment dat vor afecta suprafețele. Deci, în mod normal vom folosi soluții și, de fapt, aici trebuia să încep cu asta, folosim soluțiile cu pH neutru pentru curățenia de întreținere, indiferent dacă vorbim despre exterior sau despre interior. Dacă mașina a ta sau a clientului este îngrijită regulamentar și periodic, de obicei nu vei avea nevoie de soluții din spectrul alcalin sau spectrul acid decât izolat. Să spunem că a trecut printr-o baltă cu bitum sau, nu știu, și-a cumpărat o pereche de jante care îi plăceau lui și doar așa le-a putut găsi foarte, foarte contaminate cu fier. Dar dacă tu sau clientul tău vă îngrijiți mașina regulamentar, în mod normal, la curățările de întreținere te vei descurca cu soluții care au pH alcalin, care au pH neutru. O dată pe lună, poate chiar mai rar, da, este în regulă, este safe să folosești soluții alcaline sau acide, cu precizarea că trebuie ca suprafața să fie clătită foarte, foarte bine cu apă pentru a regla pH-ul. Pentru că dacă tu nu clătești bine, pH-ul acela va afecta suprafața pe care este. Încă o paranteză aici, pe care trebuie să o fac, cu riscul de a mă lungi. La fel nu este o regulă, dar foarte multe APC-uri, all-purpose cleaner-uri, au pH între 12 și 13. Este un pH alcalin. Soluția este creată pentru a putea fi folosită peste tot. Și numele este all-purpose cleaner. Okay. Ea poate fi folosită în funcție de diluție ca pre-wash, poate fi folosită în funcție de diluție ca degresant, poate fi folosită în funcție de diluție ca insect remover, să îndepărtezi insectele cu ea, poate fi folosită la interior și la exterior, dar ea are un grad destul de ridicat de alcalinitate. Din nou vorbim aici de rata diluției. Foarte, foarte important este să respecti rata diluției. O paranteză pe care nu prea o văd nicăieri. Nu este foarte recomandat să folosești all-purpose cleaner pentru curățarea pielii și nici a plasticelor zi de zi, sau cum se zic, curățare la curățare, dacă îl diluezi doar 1:10 cât îți recomandă producătorul. Cu timpul vei afecta suprafețele, atât plasticele cât și pielea, cât și textilul chiar. Dacă vrei să folosești în continuare all-purpose cleaner pentru interior și nu un curățitor dedicat pentru interior, va trebui să-l diluezi mai mult. Ai putea să te duci la o parte produs la 20-25 de părți de apă ca să, cum să zic, să înmoi soluția, să îmblânzești soluția cât mai mult. El este un all-purpose cleaner, iar nu este o soluție dedicată pentru piele, plastic și cauciuc, ci are un spectru larg pe care poate avea efect, pe care poate să producă rezultate. Din acest motiv are un pH mai ridicat și nu are un pH neutru. Sunt soluții dedicate pentru interior cu pH neutru sau aproape de neutru, care sunt mult mai blânde și care se pot folosi concentrate sau diluate foarte puțin, 1:1, 1:2, 1:3. Așadar, din acest motiv se întâmplă toate problemele cu piele uscată, piele crăpată, piele pătată, plastice pătate, mochete decolorate, plafoane dezlipite și tot așa. O curățare din nou întotdeauna. Dacă suprafața pe care lucrezi nu a mai fost chinuită în trecut, prima curățare nu va afecta atât de mult, dar nu este deloc recomandat să folosești un pH de 12,5 în mod repetat, să bombardezi suprafața zi de zi sau săptămână de săptămână. Da, este economic să folosești un APC pe toate suprafețele. Pe lângă economic este și comod să nu ai 40 de soluții, dar respectă diluția, diluează cum trebuie orice soluție. Ce mai faceți?
Sunt tot eu, băiatul cu parantezele, da. Mă gândeam acum cum afli pH-ul soluției, pentru că poate nu e scrisă pe ambalajul produsului. Dacă pH-ul nu este scris pe ambalajul produsului, intri pe site și verifici în descrierea sau informații despre produs. Dacă nici acolo nu este descris nu este specificat pH-ul produsului, vei întreba producătorul sau, după caz, distribuitorul, comerciantul. Dacă nici așa nu îl afli, vei solicita o fișă de securitate. Am văzut și chestia asta, nu am pomenit de ea, mi-a fost trimisă, unde cineva flutura o fișă de securitate și spunea ceva de genul secret de stat, nu vă pot arăta. Este fix opusul, este o obligativitate. Fiecare client, fiecare utilizator poate solicita o fișă de securitate, iar comerciantul, de fapt fabricantul, este obligat să o ofere atât comerciantului cât și clientului. Am închis paranteza. Bun, recapitulare. Ai mașină proprie, nu a fost întreținută de mult timp sau poate abia ai cumpărat-o. Da, este nevoie de o spumă de prespălare alcalină. Da, este posibil să ai nevoie de un water spot remover și de un iron remover pentru jante, dacă jantele sunt contaminate. După acești doi pași, e și o decontaminare mecanică, dacă e cazul. În fine, vorbim de soluții. După acești doi pași, te vei descurca pentru întreținerea lunară sau pentru întreținerea săptămânală cu un șampon cu pH neutru, cu o spumă cu pH neutru, după care vei aplica protecție și celelalte. La fel și la interior. Vei putea folosi, pentru început, să spunem, dacă mașina a fost la fel super neîngrijită, sunt pete pe mochetă, sunt pete pe piele sau plastic, care poate, nu este obligatoriu, dar poate nu vor ieși cu un all-purpose cleaner, o soluție dedicată pentru curățarea interiorului cu pH neutru și vei fi nevoit să folosești un APC cu pH alcalin. Dacă îl diluezi, după cum am zis, la fel funcționează și diluția. Dacă o soluție alcalină cu pH-ul de 8 este diluată în 10 părți de apă, practic ea nu va deveni instant cu pH neutru, dar o vei îmblânzi foarte mult, va fi mult mai sigură decât dacă ai folosi o concentrată. Iar încep să fac paranteze. Bun, cam asta este ideea, cam asta este concluzia. Problemă specifică, soluție specifică. În rest, citiți instrucțiunile, respectați instrucțiunile, folosiți dozajele potrivite și, dacă este posibil, foarte recomandat de către toți producătorii, folosiți apă demineralizată. Asta a fost tot pentru astăzi. Sper că nu am vorbit foarte mult. Sper că aceste informații v-au fost cu adevărat de ajutor. Până data viitoare, ai grijă de mașina ta.